poezie se numește Pantoful și Cartoful de Florentina Gălbinașu. Din sacoșa înflorată, agățată într-un cui, a căzut așa deodată un cartof al nimănui. Ce să vezi, când cădere prăpăditul de cartof, nimerește fără țintă în al tatălui Pantof. Stă cu minte și așteaptă să-l găsească ori și cine. Pași aude dintr-o dată, semn că poate tata vine. Nu e tata, e Azor, a fugit din dormitor. Vrea să iasă la plimbare, să se bucure de soare. Se oprește lângă ufă, cu o față jucăufă. Bagă botul în pantof și găsește un